Îmi plăcea filmul ăsta Singur acasă, la nebunie. Mă uitam la el de fiecare Crăciun. Dar odată ce sunt părinte, nu-l mai suport. Pentru că odată ce ești părinte și copilul începe să meargă în două picioare, el devine Kevin. Iar părinții devin hoții a doi. Ăia mă, Cheliosul și Îngălatul. Cheliosul devin eu, pentru că îmi smulg părul din cap și Îngălatul devine măsa, pentru că nu mai are timp să se îngrijească. Și chiar dacă prostiile lui sunt reclamele perfecte la prezervative, nu te crede nimeni. Pot să-l și filmez când sparge tot în casă și să le trimit bunicilor. Și ăștia sunt: dar ce simpatic este! Are personalitate! Dar ce rău să facă îngerașul ăsta mic? E doar un copil. Mă, și ăsta aude și zice: sunt doar un copil. Sunt doar un copil. Și începe să saboteze cum făcea Kevin înainte să vină hoții ăia să-i predeze casa. Și nu contează că te joci cu el, că e dat de mâncare, că l-ai scos afară, că a dormit, că încep să țipi. Tati, nu arunca cu telefonul în wc. Tati, nu da ceai în farfurie la câine. Tati, nu sparge televizorul. Nu. Și el doar se uită la tine și rânjește: dar sunt doar un copil. Și face opusul.